Bun găsit tuturor! În filmarea de astăzi, care va fi foarte scurtă, vreau să vă arăt cum facem trecerea de la platca rotundă la părțile drepte ale rochii, acestea cu modelul de bază. Am făcut această filmare pentru că am simțit nevoia ca, înainte de a trece la modelul de bază, să fac anumite precizări. După ce am terminat de lucrat platca, marchez ochiurile pentru față, spate și mâneci. Schița plăcii, acum după ce am terminat-o de lucrat, arată așa. Trebuie să vedem acum care sunt locurile unde pun markerele pentru a delimita fața, spatele și mânecile. Numărul de ochiuri de la începutul plăcii s-a dublat, chiar mai mult decât dublat. Trebuie să știu exact unde pun aceste marcere. Îmi va fi foarte greu să pun orientându-mă după numărul de ochiuri. De aceea eu mă voi orienta după numărul de romburi. Deci dacă inițial fiecare segment avea la început un romb, în final acest romb se menține și mai apar două jumătăți. Deci, după cum vedeți, unui segment, unui romb, îi corespund acum două romburi la sfârșitul plăcii, adică unul întreg și două jumătăți. Deci, practic, la început am avut 18 romburi, iar după ce am terminat de lucrat platca, am 36 de romburi. Markerele trebuie să le pun așa cum am calculat la începutul plăcii. Deci la spate trebuie să am 6 segmente, la fiecare mânecă câte 3 și la față alte 6. Deci, de la fanta aceasta de deschidere a plăcii, pentru spate trebuie să am 3 segmente într-o parte, deci să pun un marker aici. Tot de la fantă mă duc și în partea cealaltă. După 3 segmente pun markerul. Acesta este spatele. Acum, segmentele de la mâneci sunt după 3 segmente, aici și aici, iar pentru față trebuie să-mi rămână 6 segmente, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ca să fiu sigură că fac marcarea corect, voi număra numărul de romburi de la finalul plăcii. Întotdeauna voi număra pe vârfurile romburilor. Deci dacă aici am o jumătate, aici este 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deci aici voi avea 6 romburi. Voi pune marker pe vârful lui. Aici am avut 3 romburi la început, iar pun marker după 6 romburi. Deci atenție, numărăm vârfurile romburilor. Sigur că da, avem și 6 romburi aici, 6 aici, iar aici trebuie să ne rămână 12. Eu la eșantionul acesta am 3 segmente. Aici am o jumătate de romb, 1, 2, 3, 4, 5 romburi întregi și încă o jumătate de romb. În total 6 romburi. Aici în partea de jos trebuie să am 2 romburi, pentru că modelul s-a dublat. Deci primul segment va fi format din o jumătate de romb, un romb întreg și încă o jumătate de romb. Deci aici pe vârful rombului se termină primul segment. Merg în continuare aici pe vârfurile romburilor, mai am un segment și la sfârșit, al treilea segment, aici pe vârfurile romburilor, jumătate plus un întreg plus jumătate. Marchez și eu aceste segmente. Deci un segment îl voi avea aici, iar următorul segment îl voi avea aici. Voi arăta acum modelul de bază tot pe un eșantion. Presupun că acestea sunt ochiurile pentru față, restul rămân pentru mâneci și spate. Acum eu voi lucra doar pe ochiurile acestea. Restul de ochiuri le voi trece pe un fir de lucru mai gros ca să-mi țină mie ochiurile relativ largi. Deci m-am folosit de acest tac care este mai gros să-mi intre firul ușor și trec aceste ochiuri pe acest fir. Pe toate, până ajung la marker. Și acum acest fir o să-l leg astfel încât ochiurile să rămână în siguranță. Legarea am făcut-o cu o fundiță ca să-mi fie mai ușor să-l desfac.
La fel procedez și cu ochiurile acestea. Presupune că acum au rămas pe andrele ochiurile pentru față. La aceste ochiuri care vin de la plată, trebuie să adaug ochiurile pentru răscroiala mânecii. Așa cum arată tabelul de mărimi, la această mărime cu 18 segmente, la răscroială voi adăuga o jumătate de segment într-o parte și o jumătate de segment în partea cealaltă. Un segment are 10 ochiuri, jumătate înseamnă 5 ochiuri. La aceste 5 ochiuri trebuie să mai adaug și un ochi de margine. Deci voi adăuga 6 ochiuri. Pentru mărimile mai mari, unde trebuie adăugat un segment întreg, se vor adăuga 10 ochiuri plus ochiul de margine 11. Mai întâi trebuie să atașez firul. Pe acesta îl pun lângă primul ochi, voi prinde firul cu un ochi mai jos de ultimul ochi, deci aici, și trag firul de la ghem, pe care îl înot o singură dată. Este suficient. Acum, după ce am atașat firul, întorc lucrul, adică am venit pe dosul lucrului și atașez cele 6 ochiuri. Iau firul, îl dau după deget, prin partea din față și partea din spate și se formează o buclă. Am făcut primul ochi. 2, 3, 4, 5, 6. Am în plus 6 ochiuri aici pe Andrea. Întorc lucrul iar și acum voi lucra aceste ochiuri. Primul rând, după ce am terminat platca, este un rând de ochiuri pe față. Deci și aceste ochiuri le voi lucra tot pe față, inclusiv primul ochi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Merg cu rândul în continuare, numai ochiuri pe față. Acum, la capătul acestui rând, voi adăuga și celelalte ochiuri de la răscroială, tot 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Întorc lucrul și acum suntem pe dosul lucrului și voi lucra toate ochiurile pe dos. La fel lucrez inclusiv primul ochi. Lărgesc puțin ochiul că s-a strâns și trag firul prin el. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E bine. Acum trec și lucrez în continuare rândul pe dos. Aici, oricât a strânge, rămâne acest spațiu destul de mare și de urât. Ca să strâng aceste fire, ridic firul de jos pe Andrea și îl lucrez împreună cu primul ochi adăugat. Deci aduc firul în față și acum le-am prins pe amândouă și le lucrez. Trebuie să am tot 6 ochiuri adăugate. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6. Și vedeți că deja acel gol a dispărut. Întorc lucrul și acum începem modelul propriu-zis. Modelul de bază al rochiei o să-l arăt într-o filmare următoare. Acum eu vă doresc o zi cât mai frumoasă, spor la lucru și să ne revedem cu bine. Pe curând!